Vă prezentăm asamblarea cabinei de duș VST01, dimensiunile 115, 120 de cm, pe 200 înălțime, cu panou lateral de 90 de cm. Cabina este reversibilă, ea poate fi montată fie pe colț, fie la nișă. Înăuntru pachetului veți găsi panoul fix, panoul lateral, panoul de ușă, două profile de perete, garnituri pentru fixarea panourilor înăuntrul profilelor, chederele pentru etanșare, șina pentru culisare și rolele acesteia, piedicile anticădere, conectorii și opritoarele șinei, șuruburi, dibluri, mânerul, piesa de ghidaj a panoului de sticlă din partea inferioară, o baghetă de prag și două chei inbus. Începem prin a exfolia profilul de aluminiu pentru prinderea panoului fix în perete și măsurarea cotei de 90 de cm pentru fixarea acestuia. Profilul se așează vertical cu ajutorul unui boloboc și se fixează folosind ancore potrivite pentru tipul dumneavoastră de perete. Introducem panoul de sticlă fix înăuntru profilului. Fixarea acestuia se face cu ajutorul garniturii tip brăduț, pe care o veți găsi în pachet. Garnitura se aplică cu o unealtă cu rolă. În continuare vom instala piesele de fixare a șinei pe panoul fix. Introducem piulița pătrată în interiorul șinei și prindem piesa de legătură în interiorul șinei cu o cheie imbus. Introducem și a doua piuliță pătrată în interiorul șinei și prindem piesa de legătură cu ajutorul cheii imbus, având grijă la orientarea acestuia, întrucât marginile teșite să fie paralele cu șina. Pregătim și opritoarele prin a desface șuruburile de fixare ale acesteia și introducându-le la ambele capete ale șinei. Vom monta și conectorii pentru prinderea șinei între perete și panoul de sticlă lateral. Urmând a se monta provizoriu șina pentru marcarea locului unde se va efectua găurirea în perete. Folosim un boloboc pentru a ne asigura că șina este amplasată orizontal și însemnăm locul unde vom găuri. Se desfac piesele de fixare ale șinei de pe panoul de sticlă fix și se detașează șina. Poziționăm conectorul pe locul marcat anterior și marcăm centrul găurii. Vom desface piesa din interiorul conectorului și o vom atașa pe perete folosind o ancoră. Introducem conectorul pe capătul șinei și poziționăm șina pentru instalarea definitivă. Se înșurubează piulițele de fixare ale șinei în panoul de sticlă fix, dar nu se strâng. Se aliniază conectorul șinei cu piesa prinsă mai devreme și se strânge tot ansamblu folosind cheia imbus inclusă în pachet. Vom măsura lungimea totală a șinei pentru a determina distanța la care vom instala peretele lateral. Fixăm în perete profilul de aluminiu care va găzdui panoul lateral. Introducem panoul lateral în interiorul profilului și îl fixăm folosind o garnitură tip brăduț pe care o aplicăm cu ajutorul unei unelte cu rolă. Tăiem garnitura la o lungime adecvată. Vom desface conectorul pentru panoul fix de la capătul șinei. Vom aplica garniturile din silicon pe piulița de fixare și vom fixa tot ansamblu folosind șurubul inclus în pachet.
Vom alinia șina cu conectorul prins anterior și le vom fixa cu ajutorul cheii imbus incluse în pachet. Urmează să instalăm rolele de culisare pe ușă. Vom desface șurubul de prindere, vom introduce rola prin gaura din sticlă și vom fixa rola folosind cheia imbus inclusă în pachet. Continuăm prin instalarea piedicii anticădere sub rola ușii. Atenție! Nu strângeți piedica până la capăt. Piesa de ghidaj din partea inferioară a ușii este compusă din două părți. Detașăm partea ce se va prinde pe panoul de sticlă fix și o vom atașa folosind garnitura de silicon inclusă în pachet. Acum putem atașa și a doua jumătate a piesei de ghidaj, fixăm tot ansamblu strângând șuruburile cu cap imbus. Urmează instalarea ușii. Așezăm baza acesteia în piesa de ghidaj amintită anterior, iar rolele deasupra șinei. Este momentul să reglăm și opritoarele și să verificăm buna funcționare a culisării ușii. Vom instala și mânerul și începem prin a detașa piesa de legătură fără a pierde garniturile de etanșare la suprafața cu sticla. Așezăm o garnitură pe capătul mânerului, introducem prin găurile din sticlă și vom înșuruba piesele demontate anterior. Le vom strânge cu atenție pentru a nu sparge panoul de sticlă. Atașăm și cealaltă jumătate a mânerului și o fixăm folosind cheia imbus inclusă în pachet. În continuare vom atașa chederul pe marginea panoului de sticlă fix. Urmează chederul cu ventuză pentru marginea ușii și chederul de etanșare de pe partea din interior a ușii. Vom aplica o dungă de silicon pe bagheta de prag și o vom lipi pe podea între panoul lateral și panoul de sticlă fix al cabinei de duș. Putem strânge definitiv piedicile anticădere. Vom slăbi șuruburile de fixare ale opritoarelor și vom efectua un ultim reglaj. Se verifică din nou culisarea ușii pe șină și oprirea acesteia pe opritoarele instalate anterior. Cabina de duș VST01 este instalată.